dumneavoastră, iubiți frați, stați aici adunați, ori pe noi ne așteptați. Ori vă doare pe sub faule, ori vă stai gândul la oale. Că 3 luni sunt de când venim, ne uităm și nu dormim, 7 zile fără 6 de când am plecat de acasă. Dar așa lucru ciudat încă nu ni s-a întâmplat. Porta legată cu paie, luna în cap să ne saie. Unii cu măciuși ferecate, alții cu gurile căscate. De-ai cu măciuși ferecate nu ne temem că ne-or bate, ni frică de-ai cu gurile căscate că ne-or mânca paharele toate. Mai cuvântați și dumneavoastră, ce știți cu vorba, nu ne prea zăboviți că e târziu și avem treabă. Am auzit că la această casă mare, mândră și frumoasă este o tânără creasă de mirele nostru. Și am venit cu vorbe dulci, o mutăm la alte curți cu câteva lacrimi fierbinți să-și caute alți părinți. Mai cuvântați și dumneavoastră, ce știți cu vorba, nu ne prea zăboviți că e târziu și...
frumoasă și minunată zi. Iar acum, înainte de a mă despărți de dumneata, înainte de a pleca din casa și curtea în care m-am născut și am crescut, îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru mine, iar dacă te-am supărat sau a greșit cândva cu ceva, te rog frumos să mă iert, să-mi dai un cuvânt de cale albă și mult, mult noroc! Cu aceleași cuvinte se întoarce la mult iubitul și scumpul ei tată și spune și lui la fel: iubitul meu tată, îți mulțumesc și dumneata pentru tot ce ai făcut pentru mine. Îți mulțumesc, iubitul meu tată, pentru că m-a apărat de apă, de foc, de toate relele posibile prin care riscam să-mi pierd viața. Îți mulțumesc, iubitul meu tată, pentru puterea de muncă care ai avut, ai muncit, mai crescut, mai făcut mare. Acum, iubitul meu tată, înainte de a mă despărți de dumneata, înainte de a pleca pe drumul cel mai lung al tainei Sfintei Culmii, îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru mine. Iar dacă te-am supărat, ți-am greșit cândva cu ceva, te rog frumos să mă iert, să-mi dai un cuvânt de cale albă și mult, mult noroc! Cu aceleași cuvinte se întoarce la mult iubitul și scumpul ei frate și spune și lui la fel: iubitul meu frate, la o masă am mâncat, într-o casă ne-am jucat, am făcut care ce-am vrut, fiind mai mare decât tine în lipsa părinților noștri, ți-am servit ca mamă și tată, ți-am călcat cămești, ți-am dat de mâncare. Acum, iubitul meu frate, în această frumoasă și minunată zi, înainte de a pleca din casa și curtea în care ne-am născut și am crescut, îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru mine, pentru toate sfaturile bune date, pentru toate sacrificiile făcute pentru mine până în această frumoasă zi. Iar acum, înainte de a pleca din casa și curtea în care ne-am născut și am crescut, îți mulțumesc pentru tot, iar dacă te-am supărat sau ți-am greșit cândva cu ceva, te rog frumos să mă iert, să-mi dai un cuvânt de cale albă și mult, mult noroc! Cu aceleași cuvinte se întoarce la mătuși, cumnați, veri, verișoare, colegi, colege, prieteni și prietene, vecini și vecine, toate cunoștințele care în momentul de față sunt alături de ea. Le mulțumește la fiecare în parte pentru tot ce a făcut pentru ea bun și frumos până în această frumoasă, minunată zi. Iar acum, înainte de a pleca din mijlocul dumneavoastră, încă o dată, la fiecare în parte vă mulțumește pentru tot. Iar dacă v-a supărat sau v-a greșit la careva cu ceva, vă rog frumos să o iertați, să dați un cuvânt de cale albă și mult, mult noroc! Mult noroc! Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, că lumea numai pe mine va. Că ți-o dat-o din plăcere, s-o grijești ca pe un avut, că-ai luat-o din plăcut. Nănașe, frumoasă ești, dar nu știu cu ce trăiești. Nănașul cu ce te ține, ești faină și stă bine. Te ține cu lapte dulce și la altele nu duce. O să fii mirepolos, ca între spare pe genunchi, că-i unire ca doi munți. Mai ziceți, mai ziceți!